410-412. Ursul Aro M5 Turbo versus Bobby Mom M3 Turbo. Yeah! Bestiile! Rugăm lumea să aibă mare atenție în caz că una din mașini va derapa, să nu avem probleme. Dar avem... mașini peste 500 de cai putere. Dați-mă un pic să vină și mașinile care au... mașina, adică, care și-a efectuat runda. Deci avem un M5 Turbo și un M3 Turbo. Claudiu? Să vedem care cum o poate stăpâni pe această pistă. Ne ținem pumnii la amândoi. Hai, bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo băieți, bravo băieți, bravo băieți! Hai, hai! M5, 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 hai, merge, merge, merge! Care facile plin! De la Omnibus Motorsport, Bobby Mom câștigă această cursă!